Tempest Rising a deschis precomenzile. Lansare pe 24 aprilie 2025. Tempest Rising, un joc RTS inspirat de clasicile anilor 90 și 2000, se lansează pe 24 aprilie 2025, fiind disponibil acum pentru precomandă pe Steam. Jucătorii pot încerca demonstrația multiplayer cu hărți și moduri diverse până pe 3 februarie, ca parte a Real Time Strategy Fest. Jocul oferă două ediții, standard cu campanii și multiplayer competitiv și deluxe cu acces anticipat și conținut exclusiv. Acțiunea se desfășoară într-o lume alternativă post-război nuclear cu facțiuni asimetrice și construcție clasică RTS. Nacon prezintă accesoriile pentru Nintendo Switch 2. Editorul Nacon a anunțat o gamă diversificată de accesorii pentru Nintendo Switch 2, inclusiv huse, kituri de protecție și încărcătoare performante. Printre produsele remarcabile se numără mânerele de roată pentru Joy-Con și un volan pliabil perfecte pentru jocuri de curse. Accesoriile sunt accesibile cu prețuri între 10 și 35 de euro, gândite să îmbunătățească experiența gamerilor. Switch 2 aduce îmbunătățiri importante și compatibilitate extinsă, iar evenimentele viitoare vor dezvălui noi titluri și produse. Bushcraft Simulator, supraviețuire realistă în sălbăticie cu mecanici unice. Studioul A2 Softworks și editorul Ultimate Games SA au dezvăluit Bushcraft Simulator, un joc de supraviețuire realistă cu mecanici roguelike ce va fi disponibil pe PC, PS5, Xbox Series XS și Nintendo Switch 2. Jucătorii vor supraviețui într-o pădure izolată, gestionând resurse limitate și construind adăposturi. Gameplay-ul include adunare, crafting, explorare și luptă cu accent pe nevoile fundamentale. Fanii jocurilor de supraviețuire vor aprecia diversitatea mecanicilor și realismul acestuia. Civilization 7 este gata de lansare, programată pentru 11 februarie. Sid Meier's Civilization 7 a ajuns în stadiul de aur, iar lansarea va avea loc pe 11 februarie pentru multiple platforme. Jocul introduce un nou sistem de epoci cu 3 perioade distincte: antichitate, explorare și modern. Progresul poate fi ajustat în funcție de preferințele jucătorilor, iar jocul va suporta până la 8 jucători în epoca modernă. Pe PS5, experiența este îmbunătățită prin feedback haptic al controllerului DualSense. Katun, noul erou mongol, se alătură luptei For Honor pe 20 ianuarie. Ubisoft a anunțat lansarea eroului Katun, un războinic mongol cu săbii turco-mongole, în actualizarea The Serpent Sword din For Honor, disponibil pe 20 ianuarie. Actualizarea e-Rob sezonul 4 aduce noi cosmetice, personalizări și permise de luptă și moștenire. Katun va fi sărbătorit cu o săptămână de joc gratuit între 23 și 30 ianuarie pe Xbox și PlayStation. Detalii suplimentare vor fi oferite pe 22 ianuarie în cadrul evenimentului Warriors Den. Band Studio își continuă angajamentul după anularea unui proiect. Band Studio a trecut printr-un moment dificil după anularea proiectului său multiplayer, dar managerul comunității, Kevin McAllister, a asigurat fanii că echipa rămâne dedicată inovației. Proiectul anulat era un nou IP open world inspirat de Days Gone, iar fanii speră acum la continuarea acestui titlu. Decizia Sony de a opri proiectele live service a fost influențată de eșecul jocului Concord, care a avut vânzări slabe. Totuși, mesajul optimist al Band Studio oferă speranță pentru viitoarele proiecte ale echipei. Marvel Snap face schimbări strategice pentru a evita crize viitoare. Second Diner, dezvoltatorul jocului Marvel Snap, a anunțat o nouă eră pentru joc în urma unor probleme cauzate de interdicția TikTok în SUA. Deși platforma a fost restabilită rapid, jocul a fost indisponibil pentru mulți utilizatori. Compania a dezvăluit planuri de a prelua servicii interne și de a colabora cu un nou editor pentru a preveni astfel de incidente, dar jocul rămâne inaccesibil pentru unii jucători. Problemele continuă, inclusiv achizițiile în aplicații fiind dezactivate, iar viitorul jocului și altor aplicații chineze rămâne incert din cauza tensiunilor dintre SUA și China. Colecția Resident Evil Origins se pregătește pentru lansare pe Xbox Series XS. Colecția Resident Evil Origins, care include remasterizările HD ale remake-ului original și Resident Evil 0, ar putea ajunge pe Xbox Series XS conform unei liste recente de pe site-ul SRB. Inițial lansat în 2016 pentru PS4 și Xbox One și ulterior în 2019 pentru Nintendo Switch, colecția ar putea fi acum disponibilă și pe platformele Xbox Series XS. Deși nu există informații oficiale despre lansare pentru PS5, o posibilă anunțare ar putea veni în curând. Totodată, Resident Evil 6 a fost evaluat pentru Xbox Series XS, sugerând o posibilă relansare.